Când eram copil, și am, cred că am mai spus aici, la învonul acestei biserici odată, mi-aduc aminte așa, pot merge cu mintea până undeva în, la vârsta de 2 ani jumate, 3, ce am făcut. Dar mi-aduc perfect aminte, cred că aveam 4 ani, că așa era tradiția atunci, la noi în casă, noi venim pe un fond catolic și mama totdeauna făcea bradul în casă și ce aveam noi așa în sărăcia noastră? Ea totdeauna vrea să ne facă o surpriză și punea câte ceva sub brad. V-am mai spus eu odată, când mi-a cumpărat primii pantofi mama și de bucurie că am și eu pantofi, am dormit cu ei toată noaptea în picioare. Așa a fost, așa a fost. Și undeva la 4 ani mi-aduc aminte că totdeauna ne trimitea ba la vecina, ba undeva și ia acasă, meșterea acolo, cum știa, cu dibăcie să le facă toate astea. Și când veneam noi, wow, bradul, cu saloane, cu toate astea, erau puse acolo. Și când intram noi copiii, ea colinda. Și ea totdeauna cânta această cântare. Menbulozondiol, leiet hozatok, pastorok, pastorok, hogy Betlehembe sietve menve, lássátok, lássátok, Istennek fia, aki született, jászolban, jászolban. Ő lesz emléktek, üdvözítőtök, valóban, valóban. Cântarea e mult mai lungă, dar eu acum mi-am adus aminte doar două versuri. Da, cânta și noi ne bucuram. Mama avea o voce tare bună, era o cântăreață mai desăvârșită. Eu, așa, pe lângă. Da, era frumos. Așa e, sărbătoarea nașterii Domnului. Legea nosivim pe Iisus, să fie în inimile noastre Iisus, Domnul să ne binecuvânteze.